Salut! Mi-ar plăcut să mă relaxez, însă sunt în timpul serviciului, așa că haideți să vă prezint ce am făcut alături de partenerul nostru, Rust Power. Practic am avut o structură metalică goală pe care am îmbrăcat un pereț din sticlă cu ramă din oțel. Am ținut cont de bariera termică, am ținut cont de termoizolație și astfel am echipat tot sistemul cu geam termopan, la care am folosit sticlă securizată fume. Așa cum obișnuim, am fost atenți la detalii, fie că este vorba de vopsire electrostatică, de suduri sau de finisaje. Nu am spus nu atunci când clientul a solicitat o încuietoare specială, nu am spus nu atunci când clientul a solicitat să avem o sticlă fume reflexivă și nu am zis nu atunci când clientul a solicitat o termoizolație eficientă. Haideți să vă arătăm ce am făcut și în interior. Aici am proiectat, fabricat și montat un perete separator cu ușă batantă și la cererea clientului am folosit sticle securizate de 6 mm și din nou un mâner special.